Răposatul, de Branislav Nușici. Traducerea Mirko Jivkovici. Adaptare radiofonică de Leonard Efremov. În distribuție Toma Caragiu, Rodica Tapalagă, Octavian Cotescu, Dem Rădulescu, Marin Moraru, Mihai Fotino. Regia artistică Dan Puican. Domnule? Da. Domnule, a venit un domn. Zice că l-ați chemat dumneavoastră. Da, să intre. Da. Poftim, poftim, domnule. Bună ziua, domnule Pavle. Maria, du-te și anunță pe doamna. Da. Bună ziua, mi se pare că dumneavoastră sunteți de la comisariatul de poliție, nu? Da, am venit la chemarea dumneavoastră. Da, trebuie să spun, situația nu este chiar atât de gravă. Soția mea însă s-a speriat și s-a grăbit să cheme poliția. Da. De altfel, iată pe soția mea. Are să vă spună ea despre ce este vorba. Da? Irina, domnul este de la poliție. Să știți că nu am prea multe să vă spun, decât că la noi s-a săvârșit astă noapte un furt. Da, n-ați putea să-mi descrieți mai amănunțit faptul? Da, soția mea și cu mine am fost aseară la teatru. Da. Și când ne-am întors, aseară pe la 11, am trecut prin această încăpere, deoarece dormitorul nostru se află alături. Da. N-am observat absolut nimic suspect. Toate erau la locul lor. Da, erau... Azi dimineață însă, unul din sertarele acestei măsuțe era deschis. Și uitați-vă, după cum vedeți, toate lucrurile sunt vraiște în el. Da. Și altceva, nimic, numai atât? Da, numai atât. Și cine a observat primul acest lucru? Eu, știți, eu mă scol foarte devreme. Ocupația mea mă obligă să plec de dimineața la șantier și... Deci eu am fost primul care am trecut pe aici și am observat. Am trezit-o pe soția mea, iar ea a telefonat la poliție. Da. Da, se vede că a forțat sertarul. Puteți să-mi spuneți ce s-a furat? În acest sertar îmi țin bijuteriile. Banii de cheltuială nu prea mulți, 200-300 de dinari. Dar nici bijuteriile, nici banii n-au dispărut. N-a fost spartă decât această casetă. Uitați-vă aceasta, pe care o țin întotdeauna încuiată și în care îmi păstrez scrisorile. Ei bine, de la prima vedere se vede că au dispărut o parte din aceste scrisori. Asta înseamnă că spărgătorul nu a venit de afară. Aveți servitori în casă? Avem o femeie, dar pe ea nu putem bănui, căci e de mulți ani la noi și o cunoaștem foarte bine. Și scrisorile erau importante? Pentru mine toate scrisorile sunt la fel de importante. Unele sunt din tinerețea mea, scrisori intime. Rog, dacă credeți că ar fi necesar, putem deschide o anchetă oficială, dar eu aș zice că e mai sănătos să nu dăm acestei chestiuni mai multă importanță decât are. Un lucru e clar, că spargerea n-a fost săvârșită din dorința de a jefui, iar spărgătorul nu e cineva din afară. Eu consider că nu mai e nevoie de vreo altă constatare. Și cu asta vă rog să-mi permiteți să mă retrag. Să trăiți. Bună ziua. Ai auzit? Agentul de poliție a ajuns la concluzia că spărgătorul se află în casă. Da, am auzit. Domnule Marici, domnule, Da. a venit supraveghetorul de la șantier. Dar e așa, nu știu cum, tulburat și spune că trebuie să vă vorbească ceva, chiar acum. Da, spune-i să intre. Da. Poftim, poftim, domnule. Domnul inginer Marici vă așteaptă. Dar ce e, Alioșa? Ce s-a întâmplat? Nu, nimic. La șantier totul e în ordine. Dar eu v-am așteptat astăzi toată ziua să veniți și dacă am văzut că întârziați... Dar spune, Alioșa, ce-i cu tine? Ce s-a întâmplat? Domnule inginer, eu vă sunt foarte recunoscător. Dumneavoastră v-ați purtat cu mine ca un tată. M-ați primit în slujbă, mi-ați dat leafă bună. Ați avut întotdeauna grijă de mine. Las că n-ai de ce să-mi fie recunoscător. Ești un lucrător bun, eu sunt mulțumit de tine. Da, păi tocmai de asta n-aș vrea să vă jignesc. Astăzi ești cam ciudat. Parcă vrei să-mi spui ceva și nu îndrăznești. Ești cumva nemulțumit de leafă? Dar de unde, domnule inginer? Pe atunci ce este? Am venit să vă mulțumesc pentru tot ce ați făcut pentru mine și să-mi primiți demisia. Demisia? De ce? Ți-ai găsit o slujbă mai bună? Nu pentru bani vreau eu. Dar ce ai, omule, ce ai? Ești bolnav? Mai e rău, domnule inginer. Dar dumneavoastră tot trebuie să vă spun. O cunoașteți pe Litoșca mea? Nevasta ta? Da. M-a părăsit. Cum așa te-a părăsit? Uite așa bine. A venit pe aici un cântăreț, unul care cânta la operă. Și Litoșca, după ce l-a cunoscut, mi-a spus că îl iubește și că nu mai poate trăi fără el. Și-a luat rămas bun de la mine, eu am rămas plângând și ea a plecat. Și când s-a întâmplat toată treaba asta? Acum 3 luni. Acum 3 luni? Păi aveai tot timpul să te obișnuiești cu situația asta. Nu, domnule inginer. Eu o iubesc pe Litoșca
tot așa de mult cum am iubit-o și înainte. Da. Dar dacă ea nu te mai iubește... Și acum eu nu înțeleg de ce trebuie să-ți dai demisia din cauza asta. Ori poate vrei să pleci după ea. Nu vreau să-i stric viața. Ea e atât de fericită cu el. De ce să-i stric tocmai eu fericire? Știi unde este? Ce face? Da, îmi scrie. Dacă îmi dați voie să vă arăt scrisoarea pe care am primit-o ieri. Lasă asta. Spune numai în 2 vorbe ce-ți scrie. Zice că e cea mai fericită femeie din lume. Așa. Dar că un singur lucru îi împrește această fericire: gândul că eu n-am uitat-o. Și că dacă nu m-aș mai gândi la ea, ar fi încă o dată pe atât mai fericită. Și mă rog, ce vrea femeia asta care pretinde că te va iubi până la mormânt? Vrea să o uit, să nu mă mai gândesc la ea. Păi ce vrei mai simplu? Scrie că nu te mai gândești la ea și gata. Nu, asta nu pot să o fac, pentru că mi-este peste putință să nu mă gândesc la ea. Vreau să fie fericită. De ce să nu fie fericită? Dacă nu putem să fim noi amândoi fericiți, atunci măcar ea. Și cum te-ai gândit să o faci fericită? Păi ce mi-am zis? Eu n-am încotro. Eu trebuie să mă gândesc la ea, pentru că o iubesc. Nu pot să nu mă gândesc la ea. Dacă mor însă, n-am să mă mai gândesc. Cum adică să mori? I-am și scris. Ce i-ai scris, omule? Când vei primi această scrisoare, nu mă voi mai gândi la tine, Lidocca, căci mă vor fi acoperit valurile Dunării. Și ce tot aiurezi acolo, omule? Care valuri, care Dunăre? Așa i-am scris. Și de aceea am venit la dumneavoastră. Să-mi iau rămas bun și să vă mulțumesc pentru tot ce ați făcut pentru mine. Ia ascultă, ce ți-ai pierdut mințile? Ce vrei să te omori pentru o femeie care te-a înșelat? Tocmai de aceea trebuie să trăiești, să nu te dai bătut. Dar dacă nu pot altfel... Ia ascultă-mă pe mine, Alioșa. La tine nu e altceva decât niște nervi zruncinați, dezamăgire în dragoste și faptul că ai rămas singur. Uite, Alioșa, azi îți dau zi liberă, mâine tot așa, du-te și te odihnești. Nu. Ascultă-mă pe mine, du-te și distrează-te, alungă gândurile negre și ai să vezi cum au să treacă toate. Știu, nu prea ai bani. Uite aici, uite, ai 500 de dinari. Nu, domnule inginer. Te rog foarte mult să iei, sunt bani pentru munca ta suplimentară. Așa că du-te, localurile sunt destule în oraș și ai să vezi că după aceea ai să fii alt om. Da, dar eu i-am scris de acum. Ei, și n-are decât să te creadă mort. Tu fă așa cum ți-am spus. Dar ia stai. Stai puțin, nu te poți duce în halul ăsta. Ia, te rog, costumul ăsta. Nu, domnule inginer, vă rog. Hai, fără multe fasoane. Așa, hai, îmbracă-le. Și eu mai am haine destule. Asta e costumul pe care îl îmbrăcam când mergeam la șantier. Așa, iar mâine, adică nu, poi mâine când o să ne vedem, ai să privești viața cu alții ochi. Dar știți, eu totuși am scris. Haide, fii cu minte, la revedere și cum ți-am spus. Hai. Maria! Poftim? Spune-te, rog, soției mele să vină până aici. Dar doamna s-a îmbrăcat și a ieșit în oraș, domnule. A ieșit în oraș? Da. Dacă mai vine cineva, nu sunt acasă. Absolut pentru nimeni. Da, domnule, da. De ce să mă amăgesc degeaba? De ce să sufăr? Acum pentru mine nu mai este niciun secret. N-am aplecat urechea să-i ascult pe cei ce șușoteau. Mi se părea josnic. Și nici nu puteam crede că Rina ar fi fost în stare. Dar scrisorile astea sunt o dovadă de netăgăduit. A trebuit să comit o spargere, să mă port ca un hoț, ca să pun mâna pe ele, ca să am dovada certă că mă înșală. Și cu cine? Cu prietenul meu din copilărie, colegul meu de școală, asociatul meu în afaceri, prietenul meu nedespărțit, cu domnul Milan Novakovici. Ce să fac? Singura soluție este să plec undeva, să dispar pentru un timp, să fiu departe de aceste locuri, să mă izolez, să-mi treacă starea asta. Ca să nu iau o hotărâre pripită, trebuie să fug de mine însumi. Ia. Alo? Întreprinderea Radici și Todorovici? Cine este la telefon? Dumneavoastră sunteți domnul Petru. Aici inginerul Marici. Da, Pavle Marici. Voiam să vă înștiințez că voi lipsi o vreme din localitate. Peste 2 zile este scadența dumneavoastră.
Vă rog să vă adresați asociatului meu, domnul Novakovici. Și el este împuternicit să semneze numele firmei ca și mine. Iar contul curent este... Da, așa e. Vă adresați lui, deci. Vă mulțumesc, da, exact, Novakovici. Domnule, Da. domnule, a venit domnul Novakovici. Cum? El? Da, i-am spus că dumneavoastră... Dar nu face nimic, să intre, lasă-l să intre. Da. Poftim, domnul Novakovici. Știi, am fost la șantier și când am văzut că nu ești acolo, m-am gândit că poate ești bolnav și atunci m-am repezit până aici. Dar nu te mai preface. N-ai fost nici la șantier și nici nu te-ai gândit că aș putea fi bolnav. Spune drept. Te-a trimis nevastă mea la mine. Da, nițel mai devreme a venit în graba mare la tine ca să spună că am săvârșit o spardere și că v-am descoperit secretul. Că ce secret? Haide, n-are niciun rost să te mai ascunzi. Te-a trimis să vezi care e situația. Despre ce secret vorbești, zău, dacă pricep ceva? Nemernicule. Ce înseamnă asta? Înseamnă că nu ai pic de rușine și că ești un om de nimic. Ascultă, nu-ți permis să vorbești astfel cu mine. Da, uite, aici ai dreptate. Și eu îmi dau seama că ar trebui să vorbesc altfel cu tine. Deocamdată însă mă abțin. O să mai stăm noi de vorbă altă dată și n-ai nicio grijă. Îți dau cuvântul meu că o să mai stăm de vorbă. Ascultă, Pavle, hai să vorbim deschis. Nu zic că n-ai și tu dreptate. Înțeleg, ți-am rănit amorul. E vorba de cinstea mea. Ce cinste? Nu e vorba decât de amor propriu. Fie și amor propriu. Dar cine ți-a dat voie să mi-l terfelești? Doamne, dar nu ești în stare să vezi lucrurile mai lucid? Nu vezi că așa e viața? Așa e de când lumea și pământul. Ascultă-mă pe mine. Tu ești mereu ocupat. Pleci dis de dimineață la șantier, îmbuși ceva pe apucate, seara te întorci frânt de oboseală acasă și chiar și atunci obosit cum ești, nu găsești altceva mai bun de făcut decât să te cufunzi în hârțoage, în lucrările tale științifice. Numai soții tale nu catadixești să-i spui un cuvânt mai drăgăstos. Uiți că e tânără, că e firesc să-i placă și să mai petreacă, să dorească, să-i se acorde atenție, să fie alintată. Acum a obținut tot ce și-a dorit cu prețul căsniciei noastre distruse și cu colaborarea rușinoasă a prietenului, a asociatului meu, domnul Milan Novakovici. Ce contează dacă sunt eu sau altul? Este o întâmplare că anume eu am avut mai mult timp liber ca să mă ocup de ea și să-i acord toată importanța și atenția pe care le merită. Nu numai destul timp, ci și destulă josnicie, ca să nu mai ții seama de niciun fel de considerente. Nu înțeleg de ce te frămânți așa pentru atâta lucru. Nu înțelegi că există situații în viață cu care omul trebuie să se împace vrând nevrând? Încăpățânarea în asemenea împrejurări este apărajul sălbaticilor. Afară! Ieși afară, domnule Milan Novakovici! Nu spuneam eu, mentalitate de sălbatic! Afară! Maria! Maria! Da, domnule, da. Maria, te rog să-mi pregătești schimburi, hainele albastre și tot ce-mi trebuie pentru drum. De ce plecați? Da. Pentru multă vreme? De unde vrei să știu? Vă întrebam numai așa, ca să știu ce fel de valiză să pregătesc. Nu-mi trebuie nicio valiză, niciuna, auzi? Nu vreau să iau nimic din casa asta, nici măcar o batistă. Nu mai trebuie nimic. Bine, cum doriți. Nu-mi trebuie nimic, du-te! Am să te chem eu mai târziu. Cine-i? Tu, Rina. Pavle, aș vrea să stăm amândoi de vorbă ca să lămurim unele lucruri. Îmi pare foarte rău, dar acum n-am timp. Chiar în clipa asta trebuie să plec. Unde? Nu știu încă. Pentru mai multă vreme? Nu știu, Rina. E mai bine să te aștepți la o lipsă mai îndelungată. Chiar foarte îndelungată. Ce vrei să spui? Că plec! Pavle! Pavle! Oh. Iar ești posomorât, Milan. Iar s-a ivit un norișor. Nu îngădui apariția nici unui norișor. Vreau ca cerul nostru să fie mereu senin, așa cum a fost în toți acești 3 ani de când ne-am căsătorit. Într-o căsătorie fericită e totdeauna senin. Și căsnicia noastră nu e fericită. Ai să-mi reproșezi ceva? Absolut nimic. Deși înseamnă că totuși e ceva. Uite, vezi, cum să spun eu, inițialele astea, uite, pe lingurițe, pe furculițe, numele de familie din prima ta căsătorie. Au trecut 3 ani și aceste vestigii ale trecutului n-au dispărut încă. Oh, Doamne, Milan! Ai dreptate, este un fleac, e adevărat. Totuși, mi s-a făcut lehamite să văd în fiecare dimineață această monogramă care mi-aduce aminte de primul tău bărbat, dispărutul Pavle Marici. Oh, Doamne, niciodată nu mi-a trecut prin cap așa ceva și nimic nu e mai ușor decât să-ți fac pe plac. Ana, eu te-am chemat, dragă. Strângem masa și de acum încolo să nu mai aduci la masă tacâmurile astea de argint, ci pe cele argintate din scrinul cel mic. Da, doamne. Pe urmă, după ce pleacă domnul la birou, ia tacâmurile astea și le duci la magazinul de argintărie, știi care, peste drum de cazinou, la argintarul care a mai lucrat pentru mine. Te duci și le lași acolo să le topească și să-mi facă altele noi. Cum doriți, doamnă.
E bine așa, scumpule? Cât de drăguță și hotărâtă ești. Dar cum puteam face altfel? Să îngădui ca un fleac ăsta să-mi tulbure fericirea? Îți mulțumesc, draga mea, mă copleșești. Într-adevăr, mă copleșești cu atâtea dovezi de dragoste. Și acum trebuie să te las. Te sărut, pa. La revedere, draga mea. Ana, Ana, condul pe domnul. La revedere, Milan. Și la prânz să vii repede, repede acasă. Viu, la revedere, draga mea. Pa. Ana, domnul a plecat? Da, doamnă. Atunci mă duc să mă îmbrac, iar tu strânge tacâmurile și să le duci unde ți-am spus. Da, doamnă. Ana! Domnule Anta! Ana! Domnule Anta, ce-ați pățit? Vă e rău? V-ați Un pahar. prăbușit așa în fotoliu, Doamne, Dumnezeule! Ana, un pahar cu apă rece, te rog. Da, poftiți. Mulțumesc, doamna, unde e? Se îmbracă, domnul Anta. Se îmbracă, de asta iar de ei acum, se îmbracă. Are să fie gata numai decât. Numai decât. Da. Femeile nu se îmbracă niciodată numai decât. Dar ea spune, Ana, ai băgă de seamă ceva dimineața asta? Doamna era tulburată cumva? Cum adică să fie tulburată? Era bine dispus așa, ca de obicei. N-a auzit nimic deosebit care să ne liniștească? După câte știu eu, nu, domnule Anta. Du-te și cheamă încoace, spune că am o chestiune foarte importantă. Da. Pentru Imediat. asta nu e nevoie să-și încheie toți nasturii. Hai, fuga! Imediat. Ce este? Ce s-a întâmplat? Ana, încă un pahar cu apă rece. te rog. Imediat, domnule Anta. Ce? Nu-ți fie teamă că nu s-a întâmplat nimic grav, draga mea. Atunci de ce arăți în halul ăsta? Să fi aflat și tu ce am aflat eu, ai arătat poate și mai rău. Ah, deci tot s-a întâmplat ceva. Spune. Poftiți încă un pahar cu apă, domnule Anta. Ana, poți pleca. Da, doamnă. Hai. Hai, spune odată ce Eu s-a zic să întâmplat. stai jos, paharul cu apă e aici. Ah, vorbește odată. L-am văzut Pe cine? pe primul tău bărbat, Pavle Marici. Paf. E înfiorător. La ce chinuri mă supui? Cine te-a trimis să mă chinui? Ce vrei? Ce urmărești? Dacă spun că l-am văzut cu ochii mei, Nici nu-l cunoști. cum să nu-l cunosc? Doar a rămas dator 10.000 de dinari. E ceva cu neputință. Este o invenție a creierului tău bolnav. Oh, Doamne, am să nebunesc. Nu se poate să fie adevărat. Spune că nu este adevărat. Haide, spune! Dacă spun... Sau, dacă este adevărat, atunci eu nu mai sunt în stare să gândesc. Bine, dar acum 3 ani când a plecat, adică de fapt a dispărut. A doua zi s-au găsit hainele pe malul Dunării, iar în palton se aflau diferite acte de ale lui. Ba și actul de identitate. Toate au fost cât se poate de limpezi pentru toată lumea. Cadavrul a fost descoperit abia după 6 săptămâni. Atât de departe, în josul Dunării, se înțelege de nerecunoscut, dar se stabilise că acest cadavru stătuse în apă 6 săptămâni. Exact atât cât trecuse de la dispariția lui Pavle. Știu, chiar și monograma de pe cămașă era a lui. Și ce mormântare i s-a făcut. Tu mergeai în urma dricului, iar eu pe alături. Și uite, acum l-am văzut așa cum mă vezi și cum te vezi. Nu am să nebunesc. Să nu faci una ca asta, să nu faci, mai ales la asemenea momente. Alo, cu domnul Novakovici. Cum n-a ajuns încă? Nu se poate. Trebuie să fie acolo. A plecat de mult de acasă. Când vine să-mi dea imediat un telefon. Dar vă rog, e o chestiune extrem de importantă. Poate că nu trebuie să spui lui Milan. Dar cu cine să mă sfătuiesc dacă nu cu soțul meu? Asta așa e. Ascultă, Anta, nu mă face să alarmez pe toată lumea. Dacă ai făcut o glumă sau ți s-a părut. Cui iar de glume ne semnăm prejurări? Crezi că mie mi-a făcut plăcere când l-am văzut? Chiar din auri. Chiar negustorul Ristici stătea în fața prăvălii și a rămas și gura căscată când a dat de el. Se îngălbenise ca ceara. Reposatul s-a apropiat de el, i-a întins mâna, apoi a stat mai mult de vreme de vorbă. După ce s-a despărțit, l-am întrebat pe Ristici. N-ai putea să-mi spui ce e omul acela care a stat de vorba din auri? Dar după Ristici, este inginerul Pavle Marici. Am fost la mormântarea lui și acum mi-a povestit cum de s-a întâmplat tot ce s-a întâmplat. Uite, așa mi-a spus după Ristici, care a stat cu el de vorbă așa cum stăm noi acum aici. Doamnă, a venit domnul Miles. Spune că nu sunt acasă. Adică nu spune să intre. Bine, doamnă. Anta, tu du-te și vezi unde-i bărbatul meu. Spune să vină urgent acasă. Mă duc. Doamne. Ce mai face bebelușul? Mile, sunt atât de nefericit. Tot din ce cauză torturica mea? N-ai să crezi când am să-ți spun. Nici mie nu vine să cred. Ar fi îngrozitor dacă ar fi adevărat. De ce ești atât de speriată? Totul este atât de fantastic încât nu sunt în stare să mă dezmedicesc. Închipuiește-ți, primul meu bărbat, cel care s-a sinucis, care s-a necat, a reapărut.
Trăiește. Imposibil. Dar tu ești gripată, dragă. Uite, tu ai și temperatură. Zău, toate astea au apărut în imaginația ta din cauza febrei. Eram sigură că ai să crezi. Și nici nu e de crezut tu dacă asta. Liniștește-te, Renata. Așa ceva nu se poate. Nu poate să fie adevărat. E adevărat, e cât se poate de adevărat. Îmi spune mie ceva că este adevărat. Nu știu ce, dar îmi spune mie. Doamne, nu mi-ai povestit tu cum a fost descoperit cadavru, cum mi s-a stabilit identitatea? Da, chiar și atunci au fost unii care se îndoiau de moartea lui. Ba, unii spuneau că nici cadavrul descoperit nu constituie o probă convingătoare. Numai cei 3 ani de zile care s-au scurs fără ca el să dea un semn de viață au convins pe toată lumea că e mort. Nu știu, dar dacă toate astea ar fi adevărate, eu nu știu pe unde mai scoate tu cămașa. Da, aș fi silită să mă întorc la el. Îi spune și tu dacă este cu putință să mă mai întorc la el. Abia în a doua căsătorie am cunoscut fericirea. Asta ar însemna să te pierd și pe tine, Mile. Bebe, trebuie să existe o portiță de scăpare. Nu se poate să nu fie, dar pentru asta ar trebui să ne consultăm cu cineva. Cu cine? Cu cine dacă nici pe bărbatul meu nu-l găsesc? A plecat de atâta timp de acasă și n-a ajuns încă la birou. Ascultă, bebe, ce-ar fi dacă nu te-ai mai gândit tu la toate astea? Mai bine să vorbim de altceva. Porumbița mea scumpă. Auzi, închipuiește-ți, am rămas lefter. Uite, sunt lihnit ca un țânțar în toiul iernii. Și peste 2-3 zile o să încasez eu niște bani. Dar până atunci, n-ai vrea să-mi dai tu, turturica mea, cu împrumut vreo 200 de dinari? Hai, porumbița mea. Ești cam des în criză financiară, Mile. Ce să fac, bebe? Ce pot să fac? Mă zbat și eu cum pot, dar viața asta este atât de complicată, crede. Nu l-am găsit! Nu l-am găsit și pace! Degeaba insistați, domnule Mile. V-am mai spus, soțul meu, chiar dacă ar veni acum acasă, nu v-ar putea primi. E foarte ocupat. Pentru chestiunea dumneavoastră, vă sfătuiesc să-l căutați la birou, fiindcă acasă nu primește pe nimeni. Da, am să vă urmez sfatul, stimată doamnă. Vă rog să mă scuzați. Sărut mâine. Da, bună ziua. Nu l-am găsit. Dar nu știu la ce ori mai fi existând birouri dacă oricine are o petiție de buzna în casa omului de nu mai are clipă de liniște. Nu l-am găsit. Zici că nu l-ai găsit? Nu e la slujbă. Alo? Tu ești Milan? N-ai aflat nimic? N-ai auzit nimic? Bine, vino, te rog, repede acasă. Cât mai repede. Da, s-a întâmplat ceva foarte grav. Nu suferă nicio amânare. Simt că nebunesc, abia mai am răbdare să te aștept. Grăbește-te, te rog, grăbește-te. Vine imediat. În sfârșit. Bună ziua la cucoare! Scuzați, am bătut de 2 ori la ușă, nu te deranja. Am venit pe aici să-ți fac o mică rugăminte. Fata mea, știi, ar vrea să dea o raită prin magazine ca să-și caute o roche de mireasă, fiindcă, s-a apropiat funia de par. Mâine, poi mâine să mărită și nu vrea să ducă nici în ruptul capului fără tine. Bine, domnule Spasoi, am să merg, dar altă dată. Acum nu pot, domnule Spasoi. Da, ce? Am treabă. De altfel, treaba asta te privește și pe dumneata în calitate de rudă apropiată și moștenitor al fostului meu soț, Pavle Marici. Dar ce-i cu Pavle Marici? N-ai aflat ce s-a întâmplat? Habar n-am, ce s-a întâmplat? Află că omul despre care știe toată lumea că a murit și pe care l-am înmormântat trăiește. Stai! Despre cine vorbești? Știi bine, doar ai moștenit casa de pe bulevard și toată averea. Ia mai lăsați-mă în pace cu bazaconile astea, doar nu suntem copii. Păi cum se poate una casă? Nici mie nu-mi vine să cred, dar Anta spune că l-a văzut cu ochii lui. Tu ai născocit gogorița asta. Ia spune-mi, ce bei tu, Anta, de dimineață? Eu? Ce să beau? Nu beau nimic. E și cum ți-a venit să-i dai drum la o prostie atât de gogonată ca asta? Dacă l-am văzut? Tu mă auzi că l-am văzut cu ochii mei? Pe cine? Pe răposatul Pavle Marici. Pe care Pavle Marici? Pe Pavle Marici pe care l-ai moștenit tu. Să știi că împrăștirea de zvonuri mincinoase se pedepsește de lege. Era bine să fi fost o minciună, dar eu l-am văzut așa cum te văd acum pe tine. Când a dat cu ochii de mine, mi s-au tăiat picioarele. N-am mai fost în stare să fac un pas. M-au trecut toate nedușelile. Pe urmă parcă mi-a fi strecurat cineva un stroi de gheață sub cămașe. Așa m-a apucat un tremur. Sunt clanțuneau dinți în gură, nu alta. Dar tu de ce tremurai, că ce? Cum de ce? Păi alea 10.000 de dinari. Care dinari? Păi n-ai jurat tu la jucătorie că i-ai dat bani în drept? Am jurat cum nu zice, dar vezi că atunci nu era viu, iar acum e. Asta te roade pe tine, brazică. Dar tu ce credeai? Stai că te lămuresc eu îndată, Anta. Uite, Anta, ăsta e codul penal, că eu nu mă despart de el niciodată. El mi-e îndreptară în viață, să o știi de la mine. Cărățulia asta este cât se poate de folositoare. Multe învățăminte poate trage omul din ea. De aici pot scoate, dacă pot să zic așa, îndrumări pentru viața așa. Uite, Colea, că te privește, va să zică pe tine articolul 144, jurământ fals. Asta ce jurământ? Care va să zică 1 an închisoare și 1 an pierderea drepturilor civile. Adică să poate și mai mult, dar să știi că tu n-am pot să fii sigur. De cine vorbesc, Pasoie? De tine, Anta.
Cum de mine? Păi pentru jurământul fals. Adică îți bați capul pentru mine, cum văd? De tine nu-ți pasă, Cu-și fie vorba între noi, chiar eu ar trebui să-i dau o judecată, fiindcă tu, ca să zic așa, se cheamă că pe mine m-ai jefuit de cei 10.000 de dinari. Fiindcă atunci când creditorul tău s-a omorât și s-a făcut socoteala moștenirii, tu ai rămas dator moștenirii care mi se cuvine mie, ca ruda lui cea mai apropiată, eu sunt ruda lui cea mai apropiată. Tu vorbești? Și mie trebuie să-mi... A dovedit că e ruda cea mai apropiată, de pus 3 jurăminte false, 7 certificate false, am făcut și o moștenire. Ia mai aruncă-ți ochii în drumările alea tale să vezi ce scrie acolo pentru asemenea cinstite fapte. Să nu îndrăznești cumva să mai spui vreodată ce ai spus acum, auzi? Auzi că te strivesc, Tu mă strivezi, Da, eu te... Ai aflat? Dar cum e cu putință? Chiar adineauri, în drum spre casă am aflat, m-am întâlnit cu domnul Tadici, care mi-a spus că l-a văzut pe Pavle. Ba, și vorbit cu el. Și eu l-am văzut. Asta înseamnă, domnilor, că nici în moarte nu mai poți avea încredere. Și de unde vine Maroc? De unde a căzut? Din lună sau din Marte? Și că s-ar fi întors dintr-o călătorie. De la cimitir cu șetren. Dar nu mă mai ajută mintea. Pentru prima dată în viața mea mi se întâmplă mie una ca asta. Și altceva? N-ai mai aflat, Milan? Ba da, lumea spune că nici n-ar fi murit. Păi crezi și eu acum e în stare să nege tot, știi? Pe ce? Aud că a tras de Excelsior. Pe Radici l-a întrebat de mine. S-a interesat unde locuiesc. Zicea că are de gând să facă o vizită. Dumneavoastră? Mie sau nevestii mei, mai știi? Mie? De ce mie? Păi nu ești tu ființa cea mai apropiată? Eu? Păi sigur, acum devii iarăși nevasta lui. Milan, spune-mi, este adevărat ce spune De Anto? unde vrei să știu eu? O să vedem. Scrie în codul penal. Dar lui Radici nu i-a spus pe unde a fost și ce a făcut? Da, i-a spus că a plecat mai întâi la Viena. La Viena. Acolo a aflat din ziare știrea că a fost găsit necat, că la început vrea să facă o dezmințire, dar că după aceea tocmai această situație i s-a părut o ieșire fericită din impas. Că dacă toată lumea îl credea mort, el va putea trăi netulburat. Auzi la el, ieșire fericită din impas, calal ieșire. Păi, din punctul lui de vedere... Din punctul lui, dar n-avem și noi punctul nostru de vedere? N-avem și noi punctul nostru de vedere? Și ce mai spunea Milan? Că n-a mai stat la Viena să nu fie recunoscut de vreunul dintre ai noștri și a plecat mai departe, la Hamburg. Acolo s-a stabilit într-un cartier periferic și s-a angajat inginer la o fabrică. Auzi să-și părăsească locul de muncă, liniștit și pașnic. Poate și o un fi loc... vrut și el, săracul, să-și mai vadă odată averea. Sau să-și primească datoriile neîncasate, mai știi? Nu mai e... Eu una nu pot cu niciun chip să-mi adun gândurile și nici să mă liniștesc. Atunci spuneți-mi, noi, pe cine am înmormântat noi? Stai, Pavle i-a spus lui Radici că probabil individul care a fost găsit necat ar fi fost un maestru de pe șantierul lui, care venise la el în ziua în care Pavle s-a făcut nevăzut. Să-i spună că vrea să se sinucide din cauza unei dezamăgiri amoroase și că Pavle i-ar fi dat niște haine de ale lui, în care erau și niște acte de ale lui, acte din cauza cărora s-a produs și confuzia. Și tu care depus coroană de flori la mormântul lui, meșter de șantier. În clipele astea, băimăciți cum suntem, nici nu ne putem da seama de urmă. Așa e, nu ne dăm seama, dumneata, de exemplu, Milan, ai să rămâi fără nevastă. Nu? Numai asta, nu? Iar dumneata, Spasoie, o să te ștești pe pod de avere. În timp ce dumneata, Anta, o să te muți pentru un an la pușcărie. Iar începi? Ți-am mai spus că mă apucă de amblaua la auzul acestui cuvânt. Tăceți! Noi ne certăm în loc să vedem ce facem cu mortul. Cu mortul ce să facem? Și cu mortul? Și ce? Să poftească. Numai să vină încoace mortul ăsta. Să vină? Dar se pune întrebarea, ce facem? Cum ne purtăm cu el? Asta-i bună, cum ne purtăm? Păi dar asta e treaba cea mai ușoară, nu? Că doar nu o să recunoaștem că trăiește. Asta ar însemna să ne tăiem singur craca de sub picioare. Auzi, ne purtăm așa, știi, față de el, ca față de un mort. Adică cum? Eu însă unul știu cum am să fac, știi? Cum ai? Pur și simplu nici n-am să-l bag în seamă, ca și când n-ar exista. Dacă mi iese înainte, mă fac că nu-l văd, știi? Dacă îmi dă bună ziua, nici nu-i răspund, că doar nu pot sta de vorbă cu morții și cu asta basta. Dacă începe să vorbească. Nu-i răspuns. Eu am să mă uit în altă parte. Nu-mi face nicio plăcere să-l văd. Da, parcă eu abia așteptam să-l văd. Va să zic că dumneata, Spasoie, ești de părere că să nu-l luăm în seamă, nu-i așa? Ca și cum n-ar exista. E cel mai... Domnule Milan, a venit un domn și m-a rugat să vă dau această carte de vizită. Nu, stai că El este. Ana, spune-i să intre. Da. Pentru mine nici nu există. Milan, te rog să stai mai aproape de mine. Bună ziua. Am auzit... Credeam.
Mă așteptam. La ce te-ai fi așteptând? Nu cumva ți-ai închipui că o să leșinăm când o să te vedem? Nu, la așa ceva drept să spun. Nu mă așteptam, iubite moștenitor. Dar îmi ziceam și eu că mă veți întâmpina cu bucurie, ca niște rude bune. Doar m-am întors din morți. Asta te privește? Nu mă privește numai pe mine, ci și pe rudele mele. Oare soția mea nu e firesc să se bucure la întoarcerea soțului ei pe care îl credeam mort? Milan, nu te rog. Sau dumneata, Spasoie, ruda mea cea mai apropiată? Am auzit că la tribunal ai adus dovezi că ești ruda mea cea mai apropiată. Așa scrie aici. Uite, în ferparul tipărit cu ocazia înmormântării mele, unde te iscălești, rudă nemângâiată. O rudă apropiată ca dumneata ar trebui să se bucure. Ar trebui, ce parcă eu zic că n-ar trebui, dar ia ascultă. Nu-ți dau voie să-ți bagi joc de simțămintele mele. Aici străznește prin cap să mor și eu trebuie să bocesc, aici străznește să învii și eu trebuie să mă bucur. Păi așa pot să ții până ziua de apoi. Și atunci înseamnă că eu nu mai am altceva de făcut decât ba să bocesc, ba să râd cu schimbul. Cu schimbul, nu? Dar ceilalți nu au nimic de spus? Prietenul și asociatul meu, de pildă, domnul Mihail Novakovici. Noi am rupt orice legătură, domnule, încă de pe vremea când trăiai. Da. Dar domnul Anta, ruda soției mele, pe el, hai să-l iertăm, să sărim peste el. Chiar așa, mai bine zi, să sărim peste mine. Așa, nici nevastă mea nu are să-mi spună nimic. Eu, pe mine, te rog să te adresezi soțului meu. Domnule, fosta dumitale soție s-a căsătorit legal cu mine și căsnicia noastră este cât se poate de fericită. Nu înțeleg cum de mai ai obrazul să-i vorbești și să o jignești. Da, dar eu n-am murit. După cum vedeți, eu trăiesc. Asta ar trebui să o dovedești, doamne. Ce crezi că așa merge? Vine nu știu cine de nu știu unde și spune: uite-mă, sunt viu. Păi ancheta a stabilit că te-ai sinucis, care va să zică, așa că ești bun mort. Mea-ta ești mort în fața legii, așa cum ești mort și pentru noi toți. Da-mă mormântat și încă cu ce bombă, cu discursuri. În casa mea a fost un doliu. 6 săptămâni ți-am depus o coroană pe mormânt. Flori naturale, m-a costat o grămadă de bani. Ce mai vrei? Spune, domnule, ce mai vrei? Am dat banii, am dat banii. Mulțumesc foarte mult pentru atenție. Vreau să foarte recunoscător. Păi acum ce mai vrei dacă noi din partea noastră am făcut tot ce se cuvine. Ce mai vrei, domnule? Ce mai vrei? Ce să vreau? Nu vreau nimic. Nu vrea nimic. Nu vrea nimic. Dacă nu vrea nimic, e foarte Am venit doar ca să vă mulțumesc pentru grija ce mi-ați purtat. Păi pentru asta nu trebuia să te ostenești până aici. Vă să zic că după dumneata, Spasoie, nici nu mai avem ce vorbi. Păi da, despre ce să mai vorbim? Ce să mai... Da, nu ți se pare că întoarcerea mea schimbă radical situația? Că schimbă din temelii mersul lucrurilor? Uite, tocmai despre asta ar trebui să vorbim. Ba, să mă ierți, domnule, să mă ierți! Mie nu mi se pare că schimbă nicio situație, doar pentru dumneata să nu să fi schimbat. Și atunci am să-ți dau un sfat prietenesc să te învăț cum să ieși din situația asta schimbată. Dacă vrei, uite, eu te ascult cu plăcere. Dacă ți închipui că întoarcerea dumitale este o amenințare pentru noi toți, atunci trebuie să-ți spun că te înșeli, amar. Crezi că tot ce s-a înălțat după moartea dumitale este atât de ușor de dărâmat? Află că te înșeli. Nu ai de ales. Singura portiță de scăpare este să te întorci din nou de unde ai venit și să te împaci cu gândul că ești mort. Da, uite, asta ar fi o ieșire, dar mai este una. Și eu pe aceea am ales-o. Care? Să rămân aici, printre dumneavoastră. Ce printre noi, împotriva noastră? Dacă asta vă e dorința... Asta înseamnă, domnule, eu zic să te mai gândești. Pe 3 ani de zile m-am tot gândit. Pentru asemenea lucruri nu sunt de ajuns nici 30 de ani. Vă rog să mă iertați, domnilor, dacă v-am deranjat, dar trebuia să am această întâlnire cu dumneavoastră înainte de a porni orice acțiune. Tot aveam de gând să vă vizitez pe fiecare. Peste mine ai spus că sari. Da, e cu atât mai bine că v-am găsit pe toți la oaltă. Eu am plecat. Stai! Ăsta e ultimul dumitare cuvânt? Ultimul meu cuvânt este: sunt viu și vreau să trăiesc. Ce, parcă noi nu vrem să trăim? Anta, dă fuga după el și spune că și noi vrem să trăim. Că și noi vrem să trăim. Dă fuga după el și spune că... Nu înțeleg de ce vă ascundeți de mine.
mine, tată? De ce nu-mi spuneți și mie adevărul? Dar nu s-a ascunde nimeni de tine, Vuchița, zău, fetița mea. Dar să vezi, uite, adevărul este. Adevărul... Trebuie să fie ceva la mijloc, tată. Auzi, stabilim ziua anunții, dăm sfoară în țară, tipărim și invitațiile și așa deodată stop. Dar nemaipomenit, tată. Și de ce? Să vezi, uite să vezi, ne-au căzut pe cap, așa dânseni, niște belele care... Belele. Când ai tu belelele pe cap? Eu am belelele, dar astea, cum să zic eu, sunt belele, nu glumă, să știi. Ne-am izbit de ceva și nu știm și noi cum să scoatem la capăt, Vuchița, tatea. Barem logodnicul tău, cred că nici nu știe unde este capul, că am vorbit și cu el despre cum stau lucrurile. I-am explicat băiatului. El a înțeles. Da, nu mai știe unde e capul domnului logodnic, nu? Dar până mai ieri, alaltăieri nu se dezlipea de aici. Mă pierdea din ochi, nu alta. Și ce vorbe mieroase, ce trai îmi făgăduia. Dacă o să mă marit cu el și... Uite că de alaltăieri nici n-am mai dat pe aici, tată. Dar se vede de la o poștă că nu e în apele lui. E cu gândul aiurea și ce mai încolo și încoace, tată. Nu mai sare să lege două vorbe ca lumea. Păi dar nu-ți spun că ne-a căzut o belea pe cap de nu ne mai arde niciunuia de nuntă. Mai ai puțină răbdare, Vuchița. Ai puțină răbdare și ai să vezi că toate se vor termina cu bine. Bună ziua! Bună ziua! Bună ziua, domnule Anta! Bună ziua, Vuchița scumpă, Vuchița scumpă. Lasă-ne, te rog, singur, avem de vorbit despre daravelele noastre. Bine, mă aduc. Du-te, fata. Ai dat de el? Greu. Știi, el nu e colaborator sau patron la ziar ca să-l poți găsi lesne. De ce? E așa, cum să zic, un fel de jurnalist zburător. El zice că e publicist. Scrie așa, când ești, când colo. Taman ce ne trebuie. Bare mai afla cum îl cheamă. Asta da, Mladen Giacovici. Și că nimeni nu se poate măsura cu el la scris. Are un condei așa de ascuțit că dacă s-a oprit asupra cuiva, apoi pe ăla nici moaștele lui bunică se din gura până mai scapă de judecat. Ce mai cicare o putere în condei, că tot ce e alb este negru, ce e negru este alb, ce... Alb este... A consimțit să vină încoa. Da, zice că vine chiar acurainte de masă. Da, nu-i spus de ce-l poftesc. Doamne ferește, n-am făcut decât ce mi-ai spus. L-am dibuit, atât. Mai mult drept să spun, nu vreau să mă amestec. Știi doar că pe mine m-a sărit. Da. Ce rost mai are să-mi vârd singur capul sub secură. Da. Să nu te culci pe urechea aia, că te-a sărit. De ce? Că dacă ne dăm peste cap, atunci să știi că ne dăm toți și scape și tu porția asta. Nu crezi că scapi? Iar începi? Nu poți să nu te agăți de mine! Ce țară, lasă. Și zici că vine astăzi. Da, înainte de prânz. Eu am plecat. Bine, să mai treci până la noi. O să trec, la revedere. La revedere. Bună ziua. Sper că n-am greșit adresa. Cu cine am onoare? Mladen Giacovici. Dumneata e jurnalistul cu pricina? Pardon, nu jurnalist, publicist. E tot un drac. Ba nu, domnule, ba nu. Eu sunt publicist, adică liber. Scriu ce vreau, unde vreau și când vreau. Nu mă poate sili nimeni. Am auzit că dacă e să te pui contra cu cineva, ești în stare să arăți omului că negrul e alb și albul e negru. Domnule, și negru... orice lucru se poate contesta sau dovedi, totul depinde de forța logicii. În definitiv, ce este filozofia vechilor greci? Pitagora, Ipocrat, Eschil. Așa. Esența acestei filozofii se reduce la faptul că fiecare afirmație conține și negația ei, iar fiecare negație are în sine și afirmația ei. Și cum spuneam, totul depinde de puterea logicii. Și chiar stăpânește așa logica asta? Da, domnule, da! Logica este puterea mea. Da. Vedeți, fiecare om are câte ceva. Dumneavoastră aveți bani, eu am logică. Nu se poate să aibă omul și unul și altul, nu? Dumneavoastră nu se poate să aveți și bani și logică. Aceste două lucruri nu sunt niciodată împreună. Așa că putem face schimb. Eu vă pun la dispoziție logica mea, iar dumneavoastră îmi puneți la dispoziție banii noastre, nu? Îmi place cum vorbești, știi? Îmi place. Numai chestia cu bani așa nu prea... Adică banii... eu am să scriu frumos ce doriți, iar dumneavoață o să mă plătiți cum se cuvine. Acum e clar, domnule? Da, acum e clar. Înseamnă că am căzut la învoială și acum putem sta de vorbă mai pendelete despre... Despre ce este vorba, acum stă chestiunea despre... Chestia, domnule, ar sta cam așa. Un om a murit acum 3 ani de zile când l-am și mormântat. Da, vezi că acum trebuie să dovedim că e mort. Adică dovedim că e mort? Da. Păi nimic mai simplu. Spuneți-mi doar în ce stil doriți să fie scris articolul și... Lasă, cu stilul aranjăm noi cu stilul, dar vorba e că individul trăiește. Cine trăiește? Ei, cine? Ăla care a murit. Domnule, vă rog, eu sunt publicist serios. Mie să-mi vorbiți la fel, în mod serios, domnule.
Vezi, omul ăsta a murit așa cum ți-am spus. Ba, l-am și mormântat acum 3 ani de zile și uite că a apărut așa netam și trăiește, a apărut și trăiește. Încurcată chestie. De câte ori n-am dovedit eu că un om este viu, cu toate că el era în mormânt de ani de zile. De obicei la alegeri când trebuia să voteze și morții. Dar data asta e cu totul altceva. Una e să dovedești că un mort e viu și alta e că un om viu e mort. Păi te înțeleg, dar dacă există dovezi? Ce dovezi? Păi anunțul mortuar, înmormântarea, mormântul. Da. Astea ce sunt? Mormântul, pământul, astea nu sunt dovezi? Mormântul nu e nicio dovadă atunci când omul există. Există? Păi așa zice el. Dacă omul susține că există, atunci trebuie să-i dăm crezare, n-avem un control. Bine, dar asta, cum îi zice lui asta, forța logicii dumneavoastră n-ar putea să dovedească precum că nu există. Grea chestiune, Doamne. Poate dacă am recurge la teoria lui Einstein, poate. Dar asta cine mai fie? După teoria lui Einstein, domnule, toate fenomenele vieții sunt relative. Am putea deci considera că acest om este viu doar relativ, da. Bine, dar n-am putea lua altă teorie care nu e Sigur, putem lua orice teorie. Și mie să-mi spuneți deschis, omul ăsta vă pune bețe în roate dacă e viu. Vă strică socotelele, nu-i așa? Păi, cum să spun? Mi-a și spus, gata. Trebuie să-i dați înapoi tot ce ați moștenit. Greu, domne, greu. Foarte bine, acum am lămurit. Dacă stăm și ne gândim bine, cu scrisul nu o să facem nicio brânză. Asta e părerea mea. Dar dacă dumneavoastră țineți cu tot din adinsul, eu pot să și scriu. Știți? Însă poate să vină și un răspuns, atunci se dau prea multe în vileag, afacerea poate să ajungă în fața judecății. Și după câte înțeleg eu, aveți toate motivele să ocoliți judecata. Îi spune și dumneata ce-mi trebuie mie judecata. Tocmai de-aia spun că e mai bine să mușamarizați afacerea, ca să nu aveți pe urmă de furcă cu opinia publică. Eu, credeți-mă, nu am niciun interes să dau asemenea sfaturi. Dacă aș fi scris, aș fi primit de la noastră mult mai mult, pe când așa, numai pentru un sfat, nu o să-mi dați decât 1000 de dinari. Să-ți dau 1000 de dinari fără să scrii măcar un rând? Vă atrag atenția, domnule, că n-am pus la socoteală ce mi se cuvine pentru tăcerea mea. Ce tăcere, Ia gândiți-vă, domnule, cine mă poate împiedica pe mine să scot un manifest intitulat Morții au înviat, iar cei vii se pregătesc să-i îngroape din nou. Nu cumva ai de gând să... Păi vedeți cât valorează tăcerea mea. Dar eu nu vă cer în total mai mult de 1000 de dinari, gata. Bine, lasă că ai să primești. Eu v-am sfătuit să nu răscoliți lucrurile și să nu dați prea multe în vileag. Dar nici noastră nu stați cu mâini încrucișate, trebuie să faceți ceva, domnule. Da. Trebuie să facem ceva. Am să vă dau un sfat și întreaba asta. Pentru altă 1000 de dinari? Face și 2, și chiar 3, și chiar 4. Eu însă nu umblu cu șantaje, domnule, nu. Departe de mine gândul ăsta. Așa că am să mă mulțumesc cu încă 1000 de dinari. Deci în total 2000 de dinari. Da, deci 2000 de dinari trebuie. Dar mai întâi să mă ascultați și o să vedeți că merită chiar și mai mult de 2. Nu, te rog. Am spus 2, gata, 2. Și acum ascultați, domnule. Dumneavoastră, adică familia, dacă am înțeles bine, mortul ăsta viu face parte din familia noastră, nu? Da, vă adunați cu toții și îl declarați nebun. Nebun? Da. Îl trimiteți chiar la expertiză. Aranjați acolo treburile. Dar nu trebuie să vă învăț eu cât și cum, domnule. Și individul o să fie declarat nebun. Da. Și n-aveți nicio grijă, la noi e mai ușor să dovedești că un om e nebun decât că e zdravă. Uite, o mărturie sunt chiar eu, domnule. Și eu am stat 3 luni la Balamuc. Dumneata? La Balamuc, înainte de alegeri. Au dovedit că sunt nebuni, iar după ce s-au terminat alegerile, au dovedit că sunt sănătos. Acum v-ați convins că n-am cerut mult. Nu, bine, poftiți bani. Luați banii și... Vă mulțumesc, domnule. Și ori de câte ori aveți nevoie de mine, domnule, vă stau cu plăcere la dispoziție. Fie ca să scriu ceva, fie ca să vă dau un sfat folositor, nu-i așa? La revedere. Poftiți, la revedere. Anta asta este un zăpăcit poftim de vezi ce fel de specimen mi-a adus pe cap și m-a și ușurat de 2000 are. Dar vorba aia, nu contează măcar de om scăpat de năpasta care a căzut pe capul nostru. Da, asta cine mai fi, că acum nu te mai ajută nimic până... Milan, intră, Corina, poftiți, copii. Poftiți, dar cum se face că ați venit așa pe neașteptate? Dar cum pe neașteptate? Doar i-am promis Vuchiței să mergem împreună prin magazine. Asta e adevărat că ea nu face un pas fără să te întrebe. Dar și mă tărăște și pe mine prin prăvălii. Da, te tărăște, dar de ce? Păi nevastă mea nu mai îndrăznește să facă niciun pas fără mine. Dacă mă întâlnesc
ies cu fostul meu soț nas în nas, ce mă fac? Nu vă mai osteniți, că am amânat nunta, am amânat și târguielile, am amânat și nu, pentru asta o să mai avem timp, dar pentru că veni vorba, parcă ziceați că treceți pe la un avocat. Am fost. Și? Păi ce să zică, ne-a spus că odată cu apariția primului soț, căsătoria noastră se anulează și soția mea trebuie să se întoarcă la el. Asta ar fi cea mai cumplită pedeapsă pentru mine. Avocatul spune că singura ieșire ar fi ca primul soț să ceară divorț, iar după pronunțare să mă căsătoresc din nou cu Rina. M-am și hotărât să-i fac oferta asta. Cui să o faci? Cui reposatului, mă duc la el și-l rog. Dar ce crezi că e așa de simplu? Te duci la el, îl și rogi și îl și gata, și da de unde? Cum? Păi ca să poți intenta acțiuni de divorț, trebuie să fii întâi viu. Păi nu e viu. L-am văzut doar cu ochii noștri. E viu? Știu și eu că e viu, dar noi nu putem recunoaște nici ruptul capului una ca asta, nu? Știți ce ne așteaptă dacă am recunoaște că e viu? Ei bine, treaba asta ne-ar arunca pe toți pe banca acuzării și ar trebui să plătim toate oalele sparte. Păi când vaporul se scufundă, fiecare caută să-și salveze propria piele. Așa vă gândiți dumneavoastră. Fiecare să-și salveze pielea, va să zică proprie. Foarte bine, să-și o salveze. Numai să nu vă pare rău când eu am să ajung la mală înaintea voastră. Nu cumva ne ameniți cu Anes, pasăre? Nu vă ameniți, drăguților. Odată cu vaporul ăsta vă puteți buge și voi la fund, să știți. Dar să lăsăm asta acum, că am o întâlnire cu o persoană foarte importantă, tot în legătură cu problema asta, așa că vă rog, fiți amabili și treceți dincolo alături și mai stați de vorbă cu Buchița, da. O să se bucure foarte tare că o să vă vadă. Poftiți. Dumneata erai? Da. Dar de unde ai mai apărut iarăși ca un strigoi așa? Cum nu te-ai obișnuit cu gândul că o să mai dai ochii cu mine? Dar chiar să vii încoace așa, asta nu credeam. Mi-am zis că înainte de a-mi lua măsurile pe care le cred de cuvință, să mai stau o dată de vorbă cu dumneata spasoie între patru ochi. Dar nu văd cam ce am avea noi de discutat între patru ochi. Dacă dumitale ți se pare că n-ai ce vorbi cu mine, atunci eu ce să mai zic? Dar eu nu vreau altceva decât să evit scandalul. Dacă vrei să eviți scandalul, de ce ai mai venit? De ce n-ai rămas acolo unde... Așa mi-am zis și eu la început. Pe urmă m-am gândit că e mai bine să vin să fac rânduială în administrarea averii mele și în alte treburi și pe urmă să plec de unde am venit. Ce rânduială să faci în administrarea averii? Păi treaba asta e aranjată, eu am făcut... E aranjată, dar pentru dumneata... Dar trebuie să fie aranjată și pentru mine, știi? Ia, ascultă, toți suntem noi așa singuri, noi între noi, Pavlic. Ce-ar fi să vorbim deschis, așa prietenește, cu cărțile pe față de la om la om? Da, sigur că da, bucuros. Hai, poftim, ia, stai jos. Ia de aici și o țigară. Nu, mulțumesc. Ăsta e fotolul din biroul meu. Nu o să-mi spui acum că și țigările sunt din biroul dumitale, să știi. Uite... Aș vrea să-mi spui deschis ce ai de gând, știi? Adică, ce ai de gând să faci de acum încolo? Vorbim așa de la om la om între noi doi. Păi am să-ți spun că nu e nicio taină. Așa. În gândurile mele nu este nimic care ar trebui să fie ascuns. În privința domnului Milan Novakovici, care mi-a furat nevasta, și a nevestii care m-a rănit adânc... O să cer divorț, asta o știu. Nu, nici gând, n-am să cer divorț. Asta e o chestiune care o să rămână totdeauna deschisă. Îi las în pace să trăiască așa în afara legii. Și te rabdă inima să-i lași să se teamă veșnic pentru căsătoria lor fericită, pentru viața... Păi, da, vor fi oare într-adevăr fericiți? Păi, ei așa spun că sunt. Atunci la ce bun să le distrug fericirea? Dar în privința golanului ăla de Anta, cu datoria aia de 10.000 de dinari, ce-ai de gând? Ăsta e lucru cel mai neînsemnat, cel din urmă la care mă gândesc. Așa, aici ai dreptate, căci la urma urmelor el nu pe tine te-a jegmanit, pe mine m-a jegmanit, Cum adică? Păi cum adică? Păi să-ți explic. După moartea dumitale, când s-a deschis succesiunea la tribunal, au fost chemați datornicii să-și achite datoriile. Așa. Păi dacă Anta și-ar fi achitat atunci datoria, banii ăștia n-ar fi intrat în punga mea, care era moștenitorul principal, spune și dumneavoastră. Da, atunci îl las în seama dumitale. Așa. Urmărește-l până în pânzele albe. Bine, auzi? Să spricinuiască el o asemenea pagubă. Păi asta este. Acum asta ce vroiam eu să te întreb, dar cu mine, știi, cum ar rămâne așa? Păi în treaba asta lucrurile sunt cât se poate de limpezi. Dumneata mai moștenit numai fiindcă tribunalul a fost făcut să creadă că am murit, nu? Cum nici eu nu sunt mort, nu mai e nici moștenire, așa că o să te muți din casa asta pe care o să mi-o dai în dărât, cum o să-mi dai și toată averea. Ce spui? Păi spun că așa o să se întâmple dacă o să fii om de înțeles. Să vedem. Dacă nu, atunci o să întorc și eu foaia. Te dau în judecată ca fals moștenitor. Te avertizez că avocatul meu a și început să se informeze despre certificatele false și martorii mincinoși pe care i-ai adus la proces, ca să dovedești că ești ruda mea cea mai apropiată. După cum știi și dumneata prea bine, noi nu suntem rude decât pentru că bunica dumitale a fost măritată cu o rudă oarecare a mamei
numele mele. Bineînțeles că procesul în cazul ăsta, îți dai seama, o să aibă alt curs. Și zi așa... Va să zic că asta ai de gând să faci. Exact. Păi asta, stimabile, ar fi, ca să zic așa, crimă curată. Știi doar că sunt un membru de vază, eu sunt un membru stimat al societății, că sunt un membru... Pardon? Mie nici prin gând nu-mi trece să mă ating de vaza și stima de care te bucuri. Eu nu vreau decât averea mea, restul ți-l las. Ia te uite, domnule, restul meu, oare toți morții ori fi atât de naivi cum par dumneata? Domnule, dumneata ești o excepție. Dar stima și vaza în societate nu ți le dau tot averea? Păi dacă mie averea s-a dus și vaza. Pe asta cam așa este. Îmi aduc aminte că înainte de a-mi fi furat averea nu erai nimic. Nu te lua nimeni în seamă. Vezi? Acum înțelegi de ce nu mă împac deloc cu gândul învierii tale, omule. Înțeleg? Cum să nu înțeleg? Dar de ce să-i faci? Pentru dumneata nu există nicio portiță de scăpare. Și cum să nu existe? Dacă te-ar fi împins norocul din capul locului la mine, păi toate s-ar fi aranjat cum e mai bine. Ei, uite, zău, că mă faci curios. Bine, am fi înțeles din capul locului, să vorbim deschis, știi? Așa cum fac eu acum, că eu am un plan, băiat. Am un strașnic plan, știi? Hai să vezi. Nici eu, nici dumneata n-ai să rămâi în pagubă. N-ai? Ia să auzi. Așa, uite cum mai întâi trebuie să dai divorț de fosta ta nevastă. La treaba asta o să-ți dăm toți o mână de ajutor, știi? Uite, numai eu pot să-ți aduc probe să se ajungă pentru 3 divorțuri, nu pentru unul singur. Bun, și pe urmă? Și pe urmă, odată divorțat, o cer în căsătorie pe fiica mea, pe care eu să știi că ți-o dau cu amândouă mâinile. Ce te miri așa? Ce te miri așa? O cer pe fata mea de nevastă și eu ți-o dau, iar ca zestre îi dau toată averea care a fost pe vremuri a dumitale. Bravo, interesantă propunere, n-am ce zice. Cu alte cuvinte, aș ajunge propriul meu ginere. Nu, în felul acesta salvăm și averea dumitale și reputația mea. Va să zic că în cazul ăsta îi recunoaște că sunt viu. Da, numai în cazul ăsta. Da. Toate bune, numai un lucru nu pot eu să înțeleg. Mie mi s-a spus că fiica dumitale e logotită. Din asta poți să-ți dai seama ce sacrificiu fac. Da, vreau să cred că viitorul dumitale ginere va rămâne credincios cuvântului dat fiicei dumitale, chiar dacă s-ar întâmpla să pierzi averea pe care i-ai făgăduit-o ca zestre. Păi da, că cu siguranță că el este un tânăr foarte onest. Da, și în cazul ăsta trebuie să-și respecte cuvântul. Deci nu ești de acord cu propunerea mea? Nu. Și ce ai de gând? Care e ultimul tău cuvânt, aș vrea eu? Sunt hotărât să merg pe drumul drept. Dar să știi că și pe un drum drept poți să întâlnești piedici. La tribunal o să trecem și peste piedici. Așa crezi, dumneata? Eu, la drept vorbind, să ți-o spun așa pe șleau, nu mai știu ce să-ți mai spun. Nu mai e nevoie. Acum am aflat totul, și unul și altul. Asta da, de aflat am aflat, eu nu pot să spun că n-am aflat. Orice ne-am mai spune acum ar fi de prisos. De alminteri și așa am pierdut prea mult timp aici. Bună ziua, onorabilă rudă apropiată. Bună ziua, strigoiule. Nici nu s-a făcut ziua și m-a și luat în primire. Dacă mai durează mult vânzoaleala asta, o să-mi iau câmpii. Bună ziua, cine ești, mea? Știți, domnule Spasoi, eu am venit din partea doamnei Irina. Așa, care va să zică, îmi pare bine de cunoștință. Poftim, tinere, poftim, stai jos, stai jos. Mulțumesc. Iar uite, Mulțumesc. Doamna Irina îmi scrie, văd că dumneata ești conțopis la avocatul Petrovici. Da, și zici că la avocatul ăsta a venit un individ cu numele de Pavle Marici ca să-i ceară să-l apere. Nu ca să-l apere, ci să pornească acțiune penală împotriva dumneavoastră. Împotriva mea? Da. Ia stai, frate, ia stai și spune și mie cum stă chestia. Zici că vrea să pornească acțiune împotriva mea? Păi treaba lui, ce dacă vrea să pornească. Dar ce are cu mine? Ai putea să-mi spui dumneata ce are cu mine? Nu, că n-a pornit numai împotriva dumneavoastră, a pornit 4 acțiuni. Și ce vrea, domnule, în 4 acțiuni asta? Ce adică? Pe dumneavoastră vă acuză că i-ați furat averea cu ajutorul unor mărturii mincinoase. Pe mine, adică mărturii. Cere înapoierea averii și pentru asta intentează acțiune penală împotriva dumneavoastră. Ia te uită, domnule, penală. Dar celelalte 3 ce sunt? Păi una este împotriva lui Milan Novakovici pentru concubinaj și distrugerea familiei. Și pe urmă? A 3-a este împotriva unui profesor universitar, Lubomir Protici. Aoleu, ăsta e viitorul meu ginere, ăsta ce-a mai făcut? Știți, pentru că
și-a însușit un manuscris științific și l-a publicat sub numele lui. Măgaru. Și să mai lăuda cu lucrarea lui la care a muncit ani de zile și nopți în șir. Da. Nopți în șir, auzi? Da. Nopți în șir. Și a patra? A patra, da. Împotriva numitului Anta Miloslavievici pentru jurământ fals. Va să zic că nici pe Miloslavievici ăsta nu l-a sărit. Dar dumneata ce zici? Adică vreau să zic, ce părere ai? Da. Sunt lucruri serioase? Sunt adică acuzații grave sau sunt așa? Știți, șeful, după ce a cercetat probele, a exclamat: am să le rup gâtul ca la pui de găină. Ca la... Da. Adică cui se rupă gâtul ca la pui de... Dumneavoastră, așa a zis el? Mie, gâtul ca la... Da. Și pentru ce, domnule? Adică pentru ce să-mi rupă mie ca la pui gâtul, tocmai mie ca la pui? Că, știți, el așa s-a exprimat la figurat. Uite, mie nu-mi place una ca asta, nici măcar așa, înțelegi, la figurat. Mie să-mi spui dacă și intentat acțiune, că văd că dumneata mă ții... Nu, știți, acum le redactează, iar când le termină, eu le copiez. Foarte bine. Va să zic că dumneata le copiez. Eu, știți... Dar dumneata ai să le tărăgănezi, așa tărăgănezi cât mai mult, nu-i așa, știi? Avem trebuință ca acțiunea asta să fie amânată cât mai mult. Dar știți, i-am făgăduit și doamnei Irina că le voi tărăgăna cât mai mult. Foarte bine, tinere. Crede-mă, tinere, că o să-ți fim recunoscători dacă tărăgănarea asta și se tărăgănează așa până o să te răsplătim cum se cuvine și noi cu tărăgănarea. Eu am să vă spun, dar dacă nu vă supărați asta, știți, asta nu mai e așa. Da, spune, omule, spune ce... Știți, eu la domnul avocat am o leafă așa de... Mizerabilă, iar viața, știți, și dumneavoastră este atât de scumpă. Asta era pe viața, sigur că da, adică dumneata ai vrea să te răsplătesc pentru serviciu pe care îl faci, nu? Că viața este atât Doamne ferește, nu, nici de cum. Eu tot ce fac este pentru doamna Rina, dar știți, dumneavoastră, dacă mi-ați acorda un mic împrumut, știți, asta ar fi altceva, ăsta l-aș primi fără nicio rezervă, dar o răsplată, asta ar fi ca o jignire. Da. Și cam la cât te-ai gândit să se ridice jignirea asta așa? Adică împrumutul? Împrumutul, vreau să zic, că nu mi-a trecut în cap. Știți, în viața mea n-am cerut mai mult decât am nevoie. Acum, de exemplu, mi-ar trebui să spunem... Cât? 500 de dinari. Cel mult? Cel mult, da. Să știi că n-aș putea să-ți dau un ban mai mult. Un ban și așa, uite... 500 de... Poftim și... Vă mulțumesc, dar știți, vă rog, niciun cuvânt despre asta, doamne Irina. Fii fără grijă, ceea ce știi dumneata și doamna Irina nu e nevoie să știu și eu, dar și ceea ce știm noi doi rămâne între noi doi, nu trebuie să știe doamna Irina. Mi se pare că la aritmetică asta se cheamă regula de 3 simplă. Da. Deci rămâne să vă informez despre mersul lucrărilor la avocat. Așa, și nu uita, tărăgănarea, cât poți tărăgăna, așa. Sluga dumneavoastră... Așa. Asta crede că nu știu eu ce hram poartă el pe lângă Rina. Pușlama... Și mai feră. Ce urle așa? Tare necioplit mai știu. Nu. Hai, spune, afla ceva. Altfel, cum? Ai și cum trebuie. Uite-te și hai să vezi, fotografia întâia. Da, să știi că e chiar foarte bună. Ia spune-mi, unde ai găsit? Nu m-a întrebat prin câte am trecut și pe unde am fost. Am conectat pe la toți fotografii, mai ales la cei care fac fotografii pentru pașapoarte. Am controbăit prin tot felul de cutii pline cu fel de fotografii, până m-a apucat amețeala. În fine, am dat de asta. E strașnică, foarte bună este. Păi când mă apucă de treabă... Afară de afacerea aceea cu publicistul pe care mi l-ai trimis, m-a stors de 2000 de dinari pentru ca să-mi trimite după aia o scrisoare prin care să mă anunțe că el nu se poate angaja în polemică pe linia noastră, că el a aflat că se pregătește o acțiune serioasă contra noastră prin presă, chiar de astăzi, și că el nu vrea, că el e cinstit și m-a stors de 2000 de dinari. Am auzit că Marius s-a dus la avocat. Nu știi de ce? Ai intentat proces împotriva ta. Împotriva mea? Da, pentru jurământ fals. Numai împotriva mea? Și altora nu? Și împotriva noastră, așa, dar nu acțiune penală ca la tine. Pe unul l-a dat în judecată că i-a furat nevasta. Pe mine cică, i-aș fi furat averea, dar astea frățioare, nici nu sunt delicte penale, știi? Vezi că n-a sărit peste tine așa cum spune. Văd, cu toate că putea. Putea? Cum să nu putea să sară și peste mine, dar dacă n-a vrut, n-a vrut. Și ce e de făcut? Uite ce e de făcut. Trebuie să ne ocupăm serios de problema asta. Noi ce facem? Eu mă ocup de proces și tu vezi de ziare. Dai o raită pe la toate redacțiile, vorbești cu redactorii șefi, chiar și cu expediții.
vrăjitorii, cu manipulatorii, cu tot ce găsești acolo. Le spui să aibă răbdare, numai puțină răbdare, și să nu publice nimic. La toți să le spui că mâine am să le dau eu cea mai senzațională știre. S-a făcut. Și dacă izbutești să-i convingi, te repezi încoace să-mi dai de veste. Da. Acum dă fuga repede, și nu mai zăbovi. Alo, Milan? Milan? Ai fost la poliție? Da? E în regulă? Bravo. Deci denunțul l-ai predat. Cu martori ai aranjat? Bine. Numai agentul de poliție să nu întârzie. Da, lasă ce să fie aici. Ai grijă să-i spui să stea mai ferit, să nu bate la ochi. Nu, Șfarț n-a venit încă, Șfarț. Da, pe el îl aștept, pe Șfarț. Să pregătesc toată chestia până vine Pavle Marici. Da. Păi de asta depinde totul. La revedere. Dar pe unde umbli, domnule Șfarț? Nu știu, te aștept azi dimineață și stau ca pe chip. Pardon, n-am știut că e vorba de o chestiune atât de gravă. Și încă ce gravnică, domnule Șfarț? Poftim, în loc, stai jos, mulțumesc în sfârșit. Ai pașaportul vizat în regulă pentru plecarea în străinătate? Pe chiar dumneavoastră mi-ați poruncit să l-am vizat, ca să pot pleca imediat ce apare concesiunea în afacere. Așa, foarte bine, l-ai la dumneata? Dar totdeauna îl port la mine. Uite, pașaportul ăsta îmi trebuie mie. Cum adică? Mi-l dai mie, iar mâine te duci la poliție și declar că l-ai pierdut sau că ți l-a furat cineva. Bine, dar asta Habar n-ai, domnule Șfarț, ce e în joc. Crede-mă, sau că e și în interesul dumitare ca lucrurile să meargă așa cum vrem noi. Adică vreau să spun, dacă mai vrei să rămâi în continuare procuristul firmii mele. Ce mă fac eu fără pașaport? Păi, dar nu ți-am spus eu ce te faci? Mâine te duci și cere alt pașaport și gata. Și dacă nu-mi dă? Păi cum să nu-ți dea? Adică dumneata crezi că nu o să stau eu de vorbă cu șeful poliției? E, lasă, nu-ți mai bate capul, că are cine să-și-l bată pentru dumneata capul ăsta care... Da, să vedeți, nici măcar nu știu în ce scop va fi folosit pașaportul meu, numele meu. Să n-ai nicio grijă că nu e niciun omor la mijloc, n-ai nicio grijă, domnule. Din contră, pașaportul dumitale o să slujească la o faptă bună. Înțeleg, domnule, dar e un lucru foarte neplăcut. Și știți sigur că mâine o să-mi dea alt pașaport? Sigur știi bine, doar că șeful poliției cu Știu mine, bine, știu bine, dacă dumneavoastră îmi garantați. Da, bineînțeles. Bine, atunci pot să plec? Da, sigur, du-te sănătos și mâine îmi dai un telefon și... Bine, am să dau un telefon mâine. Unde era Gumarabicul ăsta? Aici l-am pus așa. Acum să scoatem poza asta lui Șfarț. Așa, bun, și s-o lipim în locul ei pe cea a lui Pavle Marici. Așa, ca și cum ar fi fost aici de când lumea. Așa că, domnule Marici, din clipa asta, dumneata ești Șfarț și poți pleca. Da, intră. Domnul agent. Să trăiți, sunt la dispoziția dumneavoastră. Știi despre ce este vorba? Da, mi-a explicat domn șef totul. Mai ești cu cineva? Da, cu încă 2 jandarmi pe care i-am lăsat în stradă. Să nu-i lași acolo, că-i prea bătător la ochii. Bagi în curte, iar dumneata o să stai în odaia de alături până ce te chem eu. Va să zic că ne-am înțeles pentru cine garantez eu, nu iei în seama. Da. Pe urmă știi ce ai de făcut. Da, înțeles, să trăiți. Atunci du-te alături, prima odaie de îndreapta, acolo e cabinetul meu, sună și spune-i femeii să aduc o gustare și ceva de băut acolo, știi, așa, ca să nu te plictisești. Mulțumesc, am înțeles, să trăiți. Bine, la revedere. E aproape 10 și n-a venit niciunul. Milan și Irina trebuie să fie aici. Uite-i că vin, slavă Domnului. E și Anta cu ei. Ai, lăsați, nu mai sunați, că vă aștept. Am avut o migrenă îngrozitoare. Toți avem migrenă, dar n-avem încotro. S-a îngroșat gluma și trebuie să luăm măsuri urgente. La toți ne arde pământul pe sub picioare. Milan, Rina știe ce avem de făcut. Nu i-am spus, dar asta n-are nicio importanță. Ce se petrece? Spuneți-mi și mie. Trebuie să luptăm pe viață și pe moarte. Nu mai avem vreme de ales mijloacele, pentru că este vorba de viața noastră. Trebuie să fiți gata pentru orice, ați priceput? Zău, nu mă luați așa că mă sperii. Adică ce vrei să spui, gata pentru orice? Da, să vă explic, lasă-mă să-ți explic planul meu. O zi și o noapte l-am tot rumegat, Milan știe, cu el m-am și consultat. Avem de partea noastră și autoritățile. În casă avem pregătiți agenți de poliție, mulți agenți care sunt, agenți care sunt. Încurs și mai rău. Toată chestia este să nu ajungem în fața tribunalului. Cu ăsta nu e chiar așa de ușor, cum bănuiați. Aflați că Marici a fost denunțat la autorități drept un individ periculos, membru al unor organizații subversive din străinătate, etc. Toate astea le confirmăm noi, eu, dumneata Novakovici și Irina. Mărturia asta va trebui să o depuneți dacă va fi nevoie de ea. Dacă va depune imediat, orice. El trebuie să fie. Fiți cu băgare de seamă și pregătiți pentru orice. Calm.
Am venit la chemarea dumitale. Dar eu te-am rugat să vii încoace, dragă domnule Pavle Marici. Nu uita că mi-ai făgăduit să fie ultima noastră convorbire. Da, o să fie ultima. Îți fac cunoscut că eu am și luat o hotărâre în privința asta, așa că nu mai socot necesară nicio discuție. Am venit numai să văd ce mai ai de spus. Da, bine ai făcut, că la urma urmei e în interesul dumitale. Da, așa crezi, Sunt dumneata? sunt convins, dar pentru că nu avem prea mult timp să trecem la chestiuni. Da, și o să stăm de vorbă așa, față de toată lumea, Da, nu? da, și față de ei, sigur că i-am chemat anume, pentru că ce am să-ți spun acum, ți-o spun și în numele meu și în numele lor. Da, poftim, spune. Dumneata, știi că ești urmărit de poliție? De poliție? Da. Nici nu m-ar mira, chiar dacă acum ar fi agenți în jurul casei mele mulți agenți. Dar ce? Sunt chiar așa de periculos? Da, chiar mai periculos decât crezi, fiindcă au fost descoperite toate faptele și toate urzelile dumitale. Ei, asta să știi că e foarte interesant. Dar și pentru poliție a fost foarte interesant. Dar n-ai de gând să vorbești mai deslușit despre faptele și urzelile astea? Atunci am să spun eu ce material s-a strâns împotriva dumitale, ca să poți să-ți dai seama în ce situație te afli. Da, ți-aș fi chiar recunoscător. Află, domnule, că ești membru al unor organizații anarhiste care au ca scop răsturnarea statului, a societății și a ordinii publice. Asta era! Să știi că nu e tot. Poliția a cercetat cazul furtului unor scrisori din imobilul în care locuiei, furt produs înaintea evadării dumitale din acest oraș. Scrisorile alea de amor? Așa zici dumneata. Poliția însă este cu totul de altă părere. Da? Prin așa zisul furt au dispărut scrisori compromisătoare pentru dumneata, scrisori care dovedeau negru pe alb acțiunea dumitale subversivă. Când scrisorile dumitale au fost descoperite, omul dumitale de încredere, un meșter care lucra pe șantierul pe care îl conducei, s-a sinucis, iar dumneata ai șters-o frumușel peste granițe și ai trăit ascuns nu se știe unde 3 ani de zile. Ei, asta o aud pentru prima oară. Va să zic că alea erau niște scrisori politice. Ce politice? Ce politice, domnule? Anarhiste, spionaj. Da. Necredința față de sos poate fi socotită și anarhie. Fii pe pace, lasă că poliția cunoaște conținutul acestor scrisori. Poate că vor fi amabili să mi-l comunice și mie. Ticăloșilor. Nemernici și ticăloși. Te credeam numai un hoț ordinar, dar acum îmi dau seama că ești un ticălos și un nemernic. Domnule Marici, nu-ți permit. Da, nici eu nu-ți permit. Nu vă alarmați, domnilor, nu vă alarmați. Nu vedeți că dumnealui nu mai are cum să se apere decât jignindu-ne. Vă așteptați să mă apăr? De ce să mă apăr? De cine să mă apăr? De voi? De niște ticăloși, niște căzături? Domnule Marici, foarte mult. Degeaba îmi pierd cumpătul. Asemenea lucruri într-o societate ca voastră nu trebuie să mă mire deloc, necum să mă facă să-mi ies din fire. Hai, domnule Spasoie, hai să ne întoarcem la vorba noastră. Să ne întoarcem. Aș vrea să știu, scumpă rudă apropiată, ce mărturie vei mai depune împotriva mea? Că ai primit sume fabuloase în valută forte trimise în taină din străinătate. Da, ei, nemai și uite, pentru că sunt rudă apropiată, m-am gândit totuși să te ajut în situația asta critică nu în mai care spune. te afli. Uite, domnule, nu mai spune. Ți-am și pregătit un pașaport cu vize în regulă pentru orice țară ai vrea. După pașaportul ăsta te cheamă Adolf Schwarz, fiindcă cu numele dumitale nu poți trece granița. Ești urmărit de poliție. Un pașaport. Și ce să fac eu cu pașaportul? Să-ți iei tălpășița cât mai e timp înainte de a se da de urma ta. Dă-mi-l încoace. Da. Așa. Asta este o dovadă de mare preț. Asta este dovada celei mai mari ticăloșii pe care ați săvârșit-o până Vrem acum. să-i facem un bine și... Ăsta nu o să-l mai căpătați în dără. Nici nu ți-l cer. Păstrează-l. O să ai nevoie de el. Cu el ai să-ți petreci restul zilelor undeva în străinătate în liniște, domnule, în loc să stai în temniță. În temniță? Da, în temniță, zici? Ce să caut eu în temniță? De ce? Pentru că am cerut unor ticăloși să mă înapoieze cinstea, munca și averea de care m-au jefuit? Nu-ți permit, domnule. Pentru asta sunt agent al unei organizații anarhiste? Lasă că... Fiindcă o să vă dau un vileag, hoți și ticăloși ce sunteți. Domnule Marici, nu-ți permit. Asta înseamnă pentru voi distrugerea societății și desființarea ordinii sociale? Cine sunt stâlpii ordinii voastre sociale? O femeie stricată, un prieten mincinos, un uzurpator de bunuri străine și un ticălos care depune jurăminte mincinoase? Sărmani ticăloși care nu meritați nici măcar să vă scui pe un om cinstit. Destul, ajunge. Ți-am îngăduit să spui tot ce aveai să ne spui și ai auzit tot ce aveai de auzit. N-a mai rămas decât să te convingi că toate astea nu sunt vorbe goale. O să te convingi imediat. Fii bun, te rog, și vino aici. Vă rog să mă iertați, dar vin în exercițiul funcțiunii. Am fost informați că în casa dumneavoastră se află un individ urmărit de toate organele forței publice. Dumnealui e. În afară de dumneavoastră și de domnul Novakovici, pe care îl cunosc,
Ceilalți sunt rugați să prezinte actele. Da, vă rog. Eu... Azi nu le-am... E o ruda mea, dânsul, garantez eu pentru dânsul, îl cunosc. De cine căutați dumneavoastră? Pe fostul inginer Pavle Marici. Pe Pavle Marici îl căutați? Da. Actele dumneavoastră, vă. Da, eu sunt Adolf Schwarz. Da. Poftim pașaportul meu. Da, domnul Schwarz este procuristul firmei mele. Tocmai trebuie să plece în străinătate în interes de afaceri. Da, vedeți, uitați-vă, pașaportul are toate vizele, e în regulă, nu e nicio problemă. Da, trebuie să plec cu primul tren la 11:10. Domnule Schwarz, v-am dat toate instrucțiunile referitoare la contractele de afaceri pe care le aveți încheiat. Vă doresc succes și vă rog să vă grăbiți să nu pierdeți trenul. Da. Mă grăbesc, nu vă fie teamă. N-am să pierd trenul. Mă grăbesc. Am plecat. Misiunea mea cred că a luat sfârșit, nu așa? Nu, încă nu. Vreau să te mai rog ceva. Să iei automobilul meu și să te repezi până la gară. Dacă ești bun, nu mai sunt decât 5-6 minute până la plecarea trenului. Du-te să vezi cu ochii dumitale dacă a plecat. Am înțeles. Și dăm un telefon imediat. Bineînțeles. Să trăiți. Bravo! O făcurăm și pe asta, acum liniștiți-vă, răsuflați ușurați. Dacă bine zici, nu pot veni în fire, zău așa, uite, nu pot să face. Eu eram sigur de victoria noastră, băi, nu se putea altfel, cum zice și proverbul, nu? Dreptatea trebuie să iasă până la urmă la lumină. Da, este, numai că... Ești sigur că pleacă? E 11, va să zic că e fix 11:10, în clipa asta pornește trenul. Stați o clipă, că acum o să ne sune agentul. Da, alo? Eu sunt? Cum? S-a urcat în tren și a plecat. Mulțumesc, amice, pentru această veste extrem de plăcută pentru noi toți. A plecat și Ați ascultat Răposatul de Branislav Nušić. Traducerea Mirko Živković. Adaptare radiofonică de Leonard de Fremov. Distribuția a fost următoarea: Pavle Marici, Octavian Cotescu; Rina, Rodica Tapalagă; Spasoe, Toma Caragiu; Milan Novakovici, Dem Rădulescu; Anta, Marin Moraru; gazetarul Giacovici, Mihai Fotino; Mile, Sorin Gheorghiu; Schwarz, Tudorel Popa; Alioșa, Rădu Cuițcuș; Vuchița, Ioana Caseti; Maria, Victoria Mierlescu, artistă emerită; Ana, Ileana Șerban; agentul de poliție, George Oprina; regia de studio, Crânguța Manea; regia tehnică, inginer Tatiana Andreicic; regia artistică, Dan Puican.